Bună dimineața! Suntem la Mocra Gora, la trenul la Mocănița, la Mocra Gora. O situație ciudată. Cineva mai de mult mi-a zis, ca să te descurci în lume, trebuie să vorbești cel puțin 3 limbi. Bun, venim ieri la caserie și încerc să mă înțeleg cu doamna de la caserie. Încerc, românește, ungurește, italiană, engleză, germană. Vorbesc 5 limbi și ce dacă, în fine. Trebuia să facem rezervare pe telefon, să sunăm la Belgrad, unde nici acolo nu vorbea nimeni engleză. Până la urmă au găsit pe cineva și m-au lămurit că pot veni dimineața asta și cursa de tren este de la ora 10:30 și de la 13:30. Ce zicem noi? Venim dimineața pe ora 8 când deschide caseria, luăm bilete, mâncăm și plecăm. Surpriză! Pleacă trenul la ora 8. Prima cursă. În tot rău îi spun bine că am venit mai repede, dar ei fac turism. Nu știu cum poate să facă turism dacă ei vorbesc doar limba lor. Un străin nu se poate înțelege cu ei. Eventual cu un Google Translate sau ceva de genul. Da, e destul de dificil. Nu au afișate toate cursele, au doar 2 și se pare că au mai mult decât 2, decât cele afișate. Da, e destul de dificil, dar merită, vă recomand să veniți. Zi frumoasă, ne mai vedem. Pa, pa!